Oltenii găsesc în cea mai mare piață din Slatina o gamă variată de legume extratimpurii. De câteva zile, cumpărătorii pot găsi, pe lângă salată, ridic, ceapă și usturoi, roșii, castraveți, varză și cartofi. Pentru că sunt trufandale, mult așteptatele legume gustoase și sănătoase au un preț mai mare. De ieri am adus roșii românești, castraveți, varză, nouă și cartofi românești de la Sola. Se vând? Mai greu așa, că e la început așa, e și timpul ăsta care nu prea e prielnic așa, nu prea ai și lumea la piață. Mai greu, da? Merge, am început să afle lumea și mai bine cumpără, că marfa e de calitate. Trufandalele oltenești ajung și în marile piețe din țară. Zilnic, fermierii olteni recoltează și duc în piețele de angro dube întregi cu legume gustoase și sănătoase. Cu fiecare zi care trece, numărul legumicultorilor care livrează mult așteptatele legume crește. Varza de aici va pleca la București, la Pucheni, și am mai tăiat o mașină în urmă, s-a dus la Pitești. Deci în mai multe locuri. În mai multe locuri, da, în mai multe locuri din țară. Cum merge vânzarea? Merge până acum bine. Am avut clienți, prețul 3,50 lei de acasă, față de anul trecut este un pic mai bine. După o lungă perioadă cu vreme nefavorabilă, a venit și timpul să recoltăm. Cam în 5-6 zile va trebui să recoltăm și să mergem cu ele pe piața de angro. În special le vindem la București, în piața Pucheni. Autoritățile susțin că fermierii din județ fac eforturi pentru a-și diversifica de la an la an oferta de legume extratimpurii. Au făcut-o și în acest an, chiar dacă vremea nu a fost prielnică. În afară de tomate, au mai venit și cu varza, deja încep să livreze și varză, apoi avem castraveții și, bineînțeles, salata, cartofii, ceapa verde, usturoiul, deci încep să fie livrate produse gustoase românești pe care trebuie să le cumpărăm. Legumicultorii recunosc că prețul la care sunt oferite aceste legume este mare pentru puterea de cumpărare a majorității românilor. Ei susțin că acesta va scădea în perioada următoare, iar de Paște el va deveni accesibil pentru mulți dintre olteni.